sunt Nicoleta, Raisa și Olivia. Și în urmă cu o lună am lansat brandul Iuta, despre care vrem să vă povestim mai multe detalii. Vara trecut a fost momentul când am cunoscut în cadrul proiectului Școala de Creativitate, care ne-a stârnit interesul tuturor și am participat din dorința de a ne dezvolta abilitatea asta, neștiind că urmează să punem bazele unui nou proiect. Acolo am lucrat în echipe diferite, dar pe parcurs am ajuns să ne cunoaștem. Ne-am dat seama că avem aceleași valori și putem face lucruri frumoase împreună. A avut loc o discuție și așa am format echipa. Iar apoi a urmat etapa de organizare. Fiecare ne-am gândit cum putem contribui în acest proiect. Iar cea care a avut inițiativa a fost Nicoleta. Ea este designerul Iuta, se ocupă de conceptul creațiilor, colecțiilor și le și implementează. Noi, eu cu Raisa, o ajutăm pe partea de promovare, de organizare eveniment, de construirea identității cât mai bine. Ducem povestea mai departe, ducem ideea, conceptul și strategia Iuta, astfel încât lumea să ne înțeleagă cât mai bine. Rezumând, Iuta este un atelier de creație pentru care tradiția este o sursă continuă de inspirație. Am încercat de la bun început să creăm ceva frumos în care credem, pentru că ne-am dat seama că ne este dor de românești, de ceea ce înseamnă autenticul pentru noi. Am încercat de la bun început împreună să schițăm o strategie de lungă durată prin care să renaștem tradiția. Prin aducerea tradiției în contemporan, am încercat să creăm o identitate de la care să plecăm, astfel încât prima colecție, Spirita Fluorescent, valorifică întreg conceptul brandului. Multă lume ne întreabă de unde vine numele Iuta și primul lucru de la care am plecat a fost un simbol și un personaj numit Iudita, care și-a salvat poporul prin reinterpretarea valorilor autentice. De aici am construit ulterior colecția Spirita Fluorescent, o colecție de 20 de genți cu tăieturi inovatoare și sculpturi în lemn, genți pe care le-am creat prelucrând și preluând munca tatălui meu. În cadrul evenimentului de lansare am recreat atelierul în care gențile Iuta s-au născut. Mai exact, am adus bucăți de piele din care gențile au fost create. Am adus chiar mașina Ileana, care a fost vedeta serii. Foarte mulți. Cel puțin la început. Da, s-a creat așa un baz foarte mare și a fost impresionant că apoi oamenii ne-au scris pe pagina de Facebook despre Ileana și spunea că și eu am avut Ileana, dar și eu am avut Ileana. Și mama are Ileana și toată are Ileana. Chiar de Ileana. Ne gândeam să facem un proiect mai departe despre Ileana. Am adus fel și fel de ustensile din atelier, am încercat să aducem cât mai multe elemente care ne-au inspirat și ne-au ajutat să ajungem la elementul final, colecția Spirita Fluorescent. Și să nu uităm, am avut și pozele de la shooting. Shootingul este o poveste așa de care iar ne amintim cu drag, pentru că a avut loc la Groapa Văcărești și am avut și această mini-expoziție, să-i spun, cu pozele de la acel shooting. Ce ne-am dorit noi cel mai mult în cadrul evenimentului a fost ca persoanele care vin să ne cunoască și să vadă produsele să se simtă foarte bine și să se regăsească cu atmosfera pe care noi am dorit să o recreăm. Am dat multă atenție și elementelor de design interior. Am avut o colaborare cu Raluca Alexandru, care ne-a oferit tapiserii bas lise lucrate manual, cu care am decorat pereții. Apoi am avut muzică de inspirație folclorică, mă rog, într-un stil destul de actual.
vin românesc, dulciuri cu care să se servească invitații și am avut surpriza să vedem că au participat peste 250 de persoane. Satisfacție foarte mare să vezi că invitații vin și își transmit emoții acolo și a fost chiar un moment de care mi-amintesc foarte bine. Treceam și aveam foarte multe emoții, toate trei, eram foarte stresate, normal să iasă totul bine și am văzut acea coadă care se formase la fotografii. Cătălin nu mai făcea față și am avut așa acele câteva secunde în care m-am uitat și am fost mândră și bucuroasă că am reușit să facem ceva. Așa cum spuneau și fetele, în toată povestea asta a antreprenoriatului, cel mai frumos lucru este că lucrând împreună de la A la Z, lucrurile au decurs în direcția cea mai bună, credem noi. Și anume faptul că numeroși colaboratori, parteneri au venit spre noi, ne-au propus pe și fel de proiecte frumoase. Am fost, suntem și sperăm vom fi parteneri în diferite proiecte și pot să spun că munca noastră de PR a fost diminuată pentru că ei au venit la noi și atunci ne-am dat seama că așa e un brand frumos și că atunci când faci lucrurile cu feeling, decurg de la sine. În acest moment ne concentrăm atenția înspre zona locală, unde avem colaborări și propuneri de parteneriat atât cu concept store-uri cât și cu galerii de artă, spre exemplu, site-uri online unde sunt găzduiți designeri români. Dar, de asemenea, pe viitor am dorit să ne extindem în plan internațional, unde credem că valorile românești vor fi foarte apreciate. Scuze, pot să vă deranjez un pic? Alexu, stai, tu trebuie să ne zici ceva despre Iuta, pentru că majoritatea întâlnirilor noastre au fost aici la Aquarela, așa că tu ai ajuns să ne cunoști destul de bine. Da. Așa că spune puțin ce impresie ai avut tu de-a lungul celor multe întâlniri pe care le-am avut noi aici. Wow. Păi, Iuta, oricum, în primul rând, mi se pare interesant pentru că am asociat la început cu voi, după care voi mi-ați povestit de genți, după care, la un moment dat, am reușit să văd și gențile. Și a fost destul de cool. Că prima oară am zis, wow, uite 3 tipe drăguțe care au o idee mișto, după aceea am zis, wow, uite 3 tipe drăguțe care chiar au făcut o treabă bună, știi? Și, pentru că, nu știu, și noi aici, la Imbol, tot încercăm să promovăm artiști, designeri și zona asta românească de creație, motive tradiționale. E foarte, foarte tare că întâlnirile și o parte din ceasul cu voi s-a întâmplat aici. Marea majoritate a întâlnirilor au fost Da. aici. Adică sâmbetele la Aquarela sunt... Da. Iuta și Aquarela. Da, păi, spor la treabă. Și mulțumim de Găzduire. susținere. Da.